Doamnelor și domnilor, bună ziua și bine ne regăsim din nou la un nou episod din Cafeneaua Ucraineană. Suntem la episodul cu numărul 9 și trebuie să reamintesc celor care nu sunt atât de familiari cu acest podcast că el se desfășoară sub egida Uniunii Ucrainenilor din România, se adresează în mod special minorității ucrainene din România, dar nu numai. Pentru astăzi avem un invitat cu totul special. Este vorba de domnul Bogdan Moisei. Bine ați venit! Bună ziua! Domnul Moisei are calitatea de a fi prim vicepreședinte în cadrul Uniunii Ucrainenilor din România. Înainte de a merge mai departe cu poveștile noastre, aș vrea să răspund cumva public unei întrebări care mi-a fost adresate săptămâna aceasta referitor la podcastul nostru și anume am fost întrebat de ce pun atât de mult accent pe povești în relație cu dialogul pe care îl port cu invitații mei. Și aș vrea să dau acest răspuns cumva practic, ca să înțelegem foarte bine de ce sunt importante poveștile în viața noastră. Este o poveste personală, iată, de data asta mă situez eu în poziția de invitat pentru un scurt moment și o să vă spun ce mi s-a întâmplat acum mulți ani de zile, poate 15 ani în urmă, pe când lucram ca și deckhand pe un iaht de croazieră. Deckhand înseamnă practic marinar, om de punte. Abia începusem să practic această, hai să zicem, meserie, nu era chiar o meserie în sine. Și rolul de bază pe care îl are orice marinar pe o barcă este acela de a învăța nodurile marinărești, care stau la baza activității oricărui marinar. Și pe parcursul unei luni de zile aveam de repetat o serie de noduri pe care trebuia să le învăț și deși îmi fuseseră explicate de o mulțime de oameni, nu reușeam să rețin cum se fac aceste noduri. Și aș vrea să fac o demonstrație astăzi ca să înțelegeți. O să folosesc cravata mea pentru că ține cumva loc de frânghie. Și ideea era așa, mi se spunea în felul următor. Faci un ochi, iei unul din capete, introduci în ochiul respectiv, îl petreci pe după bara de care urma să legăm, după care intră la loc în gaură și nodul respectiv se făcea și se strângea. N-am reușit să rețin lucrul ăsta, cum probabil la fel nimeni n-ar putea să înțeleagă. Ei bine, după o lună de zile am întâlnit un marinar cu experiență, era un băiat din Filipine, care toată viața o trăise pe o barcă alături de unchiul lui și învățase absolut tot. Nu mai exista niciun secret în viața marineriei pentru acel om. Și el mi-a explicat așa. A pus în aceste învățăminte o poveste. Mi-a explicat lucrul ăsta în mai puțin de un minut și ce mi-a spus atunci a rămas cu mine și probabil va rămâne până la sfârșit. Și mi-a zis așa, George, faci un ochi și mi-a spus așa, iepurele iese din vizuină, dă în conjur după copac, aici era bara, după care intră la loc în vizuină. Se strângea și se făcea nodul. Deci iată cum, printr-o simplă poveste, care a durat câteva secunde, lucrurile au devenit incredibil de clare. Așadar, pentru toți cei care ne privesc de acasă, cam acesta este rolul poveștilor pe care încercăm să-l atribuim și discuțiilor pe care le purtăm în cadrul podcastului nostru. Revenind, și îmi cer scuze că a trebuit să fac această paranteză complexă, să zic, domnule Moisei, bine ați venit! Vă mulțumesc foarte mult că ați acceptat invitația mea. Vă mulțumesc pentru invitație. Am citit despre dumneavoastră că sunteți originar din Tulcea.
Și o să-mi permit să deschid așa discuția cu o întrebare oarecum familiară. Spuneți-mi, mai există lacul Ciuperca în Tulcea? Există. Am fost acolo de câteva ori și mi-a rămas întipărit lacul ăsta. V-ați născut în localitatea Crișan, din județul Tulcea. Așa este, da. Și practic ați copilărit acolo. Cum a fost? Cum a fost copilăria dumneavoastră, viața dumneavoastră? Cu drag mi-aduc aminte de acele vremuri din copilărie. Până în clasa 1-a copilărie am petrecut-o în satul Caraorman, care face parte din comuna Crișan, împreună cu bunicii mei, care erau de etnie ucraineană. Vreau să vă spun că 99,9% din populația acelui sat, la vremea respectivă, era de etnie ucraineană. Pentru mine, da, a fost o experiență plăcută. M-a învățat limba ucraineană, în primul rând, obiceiurile, tradițiile, încă de mic copil, însă am avut o problemă când am plecat la clasa 1-a la oraș, la Tulcea. Aveam probleme de comunicare în limba română. Mi-aduc aminte că părinții mei, ambii, tot de etnie ucraineană, acasă nu mai vorbeau limba ucraineană, vorbeau numai în română, ca să pot să mă acomodez eu să vorbesc în limba română. Și cum ați trecut peste... Hai să zicem relativ ușor am trecut, fiind copil, copiii se obișnuiesc repede. Așa e, da. Mai târziu, de fapt, fiecare vacanță, până în liceu, inclusiv în liceu, din prima zi și până în ultima zi am petrecut-o la sat, la bunici. A fost o perioadă frumoasă. Mi-a spus că ați făcut liceu în Tulcea. Cum a fost? V-a impresionat ceva din perioada liceului? Vă întreb din perspectiva faptului că, mă rog, parcurgând câteva comunicate ale Uniunii, am înțeles că în Tulcea există foarte multe religii diferite care aparțin diferitelor etnii până la urmă și oamenii conviețuiesc foarte bine împreună. Da, județul Tulcea, într-adevăr, este un județ în care conviețuiesc probabil cele mai multe etnii, toate etnii, aș putea spune, din țară. Toți trăiesc în pace, conviețuim foarte bine, ne înțelegem bine cu lipovenii, cu turcii, cu tătarii, cu macedonenii, cu absolut toată lumea. Deci, cumva, Dobrogea a fost un pământ primitor. Sigur. Ulterior ați urmat studiile universitare în Ucraina. Vă mai amintiți perioada de atunci? Sigur. Au fost și mai frumoși ani ai tinereții, da. În anul 1991 am absolvit liceul de fizică-matematică Spiru Haret din localitatea Tulcea și vremea respectivă am început să particip la evenimentele și acțiunile organizate de comunitatea ucrainenilor din Tulcea. La un moment dat mi s-a făcut propunerea să fac parte dintr-o echipă de elevi care va pleca la studii în Ucraina. Am acceptat, iar mai târziu, cred că prin toamna anului 1991, am plecat la studii să fac anul pregătitor la facultatea Institutul Pedagogic de Stat Ivano Franco din localitatea Drohobeci, Ucraina. Noi, limba ucraineană, în județul Tulcea, cel puțin pe vremea respectivă, n-am învățat-o în școală. O știam numai vorbită. De acasă. Da, și aceea, cum se vorbea la noi în sat, ucraineana veche, să zic așa. Când am ajuns la facultate, profesorii de acolo, normal, au vrut să vadă cam care este nivelul nostru de pregătire. Ucraina literară, probabil. Da, nu era nicio vorbă să cunoaștem ucraineana literară.
Ca să vă dau un exemplu, profesorul de fizică m-a întrebat a doua lege a lui Newton, să-i o definesc. Eu nu înțelegeam ce vrea de la mine. Am dedus mai mult că este vorba de a doua lege a lui Newton, i-am scris-o pe hârtie, forța egală cu masa ori accelerația, la care el m-a întrebat ce înseamnă asta. Eu i-am spus, forța așa, nu știam terminologia. Bineînțeles, cu bunăvoința colegilor pe care i-am avut, profesorii ne-au ajutat foarte mult. Într-o perioadă de un an de zile am pus la punct și ucraineană literară. V-ați însușit-o scris și vorbit, da. cum trebuie. În anul 1992 am susținut examen de admitere în Ucraina la Facultatea de Matematică Informatică, care era în cadrul Institutului Pedagogic. Da. După 2 ani de studii, de fapt în primul an de studiu, am aflat că s-a deschis o nouă facultate de management marketing. Eu undeva fiind sătul de matematică și de informatică, am hotărât la sfârșitul anului întâi să fac transferul la acea nouă facultate. În anul 2 am învățat pentru examenele de diferență și din anul 2 am început studiile la Facultatea de Management și Marketing. V-a mai folosit ulterior legea lui Newton? Nu, cu siguranță Niciodată. Niciodată, da. Ocupați poziția de prim vicepreședinte în cadrul Uniunii. Ce înseamnă această poziție? Cu ce se ocupă un prim vicepreședinte? Păi, în primul rând, în cadrul Uniunii Ucrainenilor din România suntem 4 prim vicepreședinți. Suntem primii pe listă atunci când domnul președinte nu poate, este ocupat sau are alte probleme, să-i ținem locul, să purtați dumneavoastră povara pe care o poartă domnul președinte. Se întâmplă destul de des, având în vedere că domnul președinte este o persoană foarte activă. Azi poate fi la Tulcea, mâine la Timișoara. Mi s-a mai spus, da. Da, apoi mâine la Satul Mare și așa mai departe. Se întâmplă să-i preluăm aceste sarcini, da. Și plus, în afară de cele menționate, avem anumite obligații și împuterniciri din partea Consiliului pe care trebuie să le îndeplinim. Nu e un lucru chiar atât de simplu să fii prim vicepreședinte. Care este istoricul dumneavoastră în cadrul Uniunii? Cum ați luat contactul cu Uniunea? Cum s-au întâmplat toate lucrurile astea pe parcurs? Contactul cu Uniunea cred că a început undeva în anul 1991. Deci de vreme? De vreme, foarte de vreme, da. Atunci am devenit membru al filialei Tulcea. Ulterior, în anul 1998 am devenit membru al filialei București, dar să vă menționez, în perioada când am fost membru al filialei Tulcea, având în vedere că eram și la facultate, acasă veneam destul de rar, cam de 2 ori pe an, vara și iarna, și nu prea mă implicam în activitățile filialei. Din 98, cum am spus, având în vedere că am revenit în țară după finalizarea studiilor, am hotărât cu soția pe care am adus-o din Ucraina. N-am venit cu mâna goală din Ucraina, da. Deci ați venit cu un dublu câștig, ca să spun așa. Este, să ne stabilim în București. Din 98 am devenit membru filialei București. În perioada 2001-2006 am fost secretarul filialei București. În aceeași perioadă am fost membrul Comisiei de Cenzori. Din 2006
și până în 2015 am fost președintele Comisiei de Cenzori, iar din 2015 și până în prezent, prin vicepreședinte. Deci, practic... Cam acesta a fost traseul. Cunoașteți Uniunea de la început și așa până este. astăzi. Da. Dacă ar fi să vă gândiți la faptul că ați aderat ca membru la filiala din Tulcea în 1991, cum vedeți evoluția filialei până în ziua de azi? Așa, ca o paralelă vis-a-vis de cum era atunci și cum este astăzi? S-au întâmplat schimbări majore sau... Schimbările au fost enorme, nu majore. Cred că nici paralele și inevitabile. Da. Păi, în 1991, evenimentele, acțiunile care erau organizate în cadrul filialei Tulcea se organizau mai mult pe baza pasiunii sau entuziasmului membrilor filialei. Se organizau, câteva evenimente pe an. În prezent se organizează câteva zeci de evenimente. Există sedii pentru filiala Tulcea, fiecare organizație locală și are sediul propriu, grupurile vocale au costume tradiționale. Deci lucrurile au luat o evoluție fantastică. Instrumente muzicale, acolo unde se dorește să se învațe limba ucraineană, deci întorsură la 360 de grade. Mi-a spus că ați fost membru al Comisiei de Cenzori și ulterior și președinte. Cu ce vă ocupați acolo? Ce înseamnă acest departament în sine în cadrul Uniunii? Deci, în primul rând, în conformitate cu legislația pentru asociații și fundații, este obligatorie existența unui asemenea organ, cum este Comisia de Cenzori. Inclusiv noi, în statutul Uniunii Ucrainenilor din România, avem prevăzută această comisie. Mai mult, membrii Comisiei de Cenzori sunt aleși în cadrul congreselor, desfășurate odată la 4 ani de zile. Păi, sarcinile principale sarcina principală este vegherea asupra executării bugetului Uniunii Ucrainenilor, verificarea periodică prin controale. Periodică noi avem prevăzut în statut odată la trimestru sau ori de câte ori este nevoie se face un control asupra situației financiare, a decontărilor, a absolut bugetului executat, iar Comisia de Cenzori prezintă un raport către Consiliul de Conducere. De asemenea, Comisia de Cenzori verifică bilanțul contabil al Uniunii, efectuează raporturile anuale și cam acestea sunt. Lucruri care țin de management și, de ce nu, poate un pic și de marketing acolo. Am vorbit și cu invitații din episoadele trecute și înțeleg că Uniunea a trecut prin niște momente sensibile la un moment dat. Și gândindu-mă că dumneavoastră aveți întreg parcursul ăsta de la începutul Uniunii și până acum, aș vrea să vă întreb cum ați simțit dumneavoastră momentele acelea. Că înțeleg că au fost perioade în care, Uniunea era susținută din fondurile personale ale membrilor și bănuiesc că n-a fost nici plăcut, nici ușor, dar iată că ați rezistat și ați parcurs drumul ăsta. Cu siguranță vă referiți la anul 2012, când pentru o perioadă de 6 luni de zile conturile Uniunii au fost blocate printr-o conjunctură, neplăcută. Un grup de persoane, câteva persoane, că mi-aduc aminte, a fost și un preot în acel grupuleț. Ok. Da, în fruntea acelui grup era o persoană, un infractor, să-i spunem direct. Asta cu preotul, ca să dea un pic de savoare poveștii. Așa este, da. Persoană care a fost condamnată ulterior, în prezent este dată în urmărire generală.
persoana respectivă nu se află în țară. Deci lucrurile au fost cât se poate serioase. Sigur, da. Ce au făcut acele persoane, indivizi, ne zice, s-au întrunit undeva la Suceava, într-o cârciumă, așa se zice, da, și... Într-un local cultural. Da. Au organizat un, așa zis, congres de fuziune între Uniunea Ucrainenilor din România și o organizație pe care nu vreau să-i spun numele. Ideea este că aceste lucruri nu s-ar fi întâmplat dacă la acel congres n-ar fi participat unul dintre prim vicepreședinții Uniunii Ucrainenilor din România la vremea respectivă. Situația a fost grea pentru Uniune, urmare ce au făcut dânsii mai departe. Ideea lor a fost în primul rând să acapareze fondurile Uniunii, să dezbine Uniunea, practic să destrame tot ce s-a realizat în toți acești ani. A fost foarte greu. Gândiți-vă că la vremea respectivă, în 2012, Uniunea deja avea filiale, organizații locale cu sedii, iar plățile pentru utilități trebuiau achitate. Și le-au suportat membrii, președinții, toți care, cum a putut, a contribuit ca să trecem peste acel impas. Gândiți-vă că erau persoane angajate în cadrul Uniunii Ucrainenilor din România, iar singura lor sursă de venit era salariul de la Uniune. Multe din acele persoane aveau credite la bănci. A fost greu, dar am trecut peste acel moment neplăcut. Totuși, acel moment a avut și o parte bună pentru cei care am fost implicați în Uniune. Am dovedit că suntem uniți și problemele nu o să ne destrame. O să rămânem uniți, o să trecem peste greutăți și o să luptăm pentru Uniune și pentru tot ce s-a realizat în această perioadă. Deci, cumva, la nivel de Uniune a adus o maturizare. Maturizare, dacă vreți, piatră de încercare. Ea spune. Este neplăcut că și în zilele noastre există persoane, noi putem numera pe provocări, eu le-am spune indivizi, da. care au tot timpul ceva de comentat, de contestat asupra deciziilor, hotărârilor, evenimentelor, dacă vreți, acțiunilor pe care le facem în cadrul Uniunii Ucrainenilor din România. Este dubios că acele persoane se activează, practic, în momente cheie. După ce avem un congres, începe să-l conteste. Când sunt alegeri locale, contestă candidații. Când avem alegeri parlamentare, contestă candidatul nostru pentru Camera Deputaților. Deci, practic, a devenit un sport național. Dar, așa cum am spus, sunt o mână de oameni și... Cumva, din păcate, lucrurile astea se normalizează în societatea de astăzi și, da, nu cred că există... Deși, din punctul meu de vedere, mi se pare clar că ei nu au un câștig de cauză, pentru că nu a trecut printre atâtea lucruri, dar iată, continuă. Eu mă gândesc că astea. La baza acestor persoane, deci persoane, eu le-aș spune pioni. Da. Tabla de șah. Există niște strategii... Da, care sunt persoane manipulate de probabil cei care au inițiat și acel... adversarii reali, de fapt. Proces din 2012. Părerea mea personală. Spuneți-mi așa, cum s-a întâmplat descentralizarea și cumva externalizarea activităților în cadrul Uniunii Ucrainenilor din România? Păi, haideți să vă spun, la noi facem tot timpul calcule, analize și la un moment dat, în urma unor analize, am ajuns la concluzia că
este mai rentabilă pentru noi externalizarea anumitor servicii. Pot să vă dau exemplu. Serviciu contabil, serviciu de resurse umane, din punct de vedere al cheltuielilor, decât dacă ar fi trebuit să angajăm persoane pentru a se ocupa de aceste poziții în cadrul Uniunii. Și așa am hotărât ca serviciile respective să fie externalizate. Să fie duse în afară. Da. Cum vedeți Uniunea astăzi, comparativ cu momentul când ați luat contact cu ea pentru prima dată? Cumva am înțeles de-a lungul episoadelor că au fost foarte multe schimbări, dar mă interesează și perspectiva dumneavoastră. Cum o vedeți dumneavoastră? În ultima perioadă s-au făcut multe modificări, multe realizări. Am crescut enorm. Comparativ cu, aș putea să vă spun, nu știu, 10-15 ani în urmă. Enorm am crescut. Evenimentele noastre capătă un cu totul alt impact asupra membrilor, asupra comunității. Gândiți-vă că încercăm să ne implicăm în tot ce ține de comunitatea noastră ucraineană. Pot să vă dau câteva exemple. Cred că suntem singura minoritate care încheiem contracte de parteneriat cu Ministerul Educației Naționale și atunci când se desfășoară Olimpiada pentru limba ucraineană, oferim premii în bani elevilor care participă și obțin premii la Olimpiadă. Și am înțeles că nu sunt niște premii superficiale, sunt chiar substanțiale. Consistente, da. Nu de mult la Constanța am avut consfătuirile naționale ale cadrelor didactice pentru limba ucraineană. Dorim în permanență să cunoaștem, să ținem pulsul națiunii, să cunoaștem problemele cu care se confruntă profesorii care predau în limba ucraineană, elevii ce probleme au, cu ce putem ajuta, cu ce putem interveni. Domnul președinte tot timpul ține mâna pe puls. Domnul Petrețchi, da, și oricând este nevoie, intervine și în Parlament și la Minister, peste tot se implică. Tot în această perioadă, nu de mult, vreau să vă dau câteva exemple așa de evenimente mai mari. Am avut strategiile pentru dezvoltarea administrațiilor locale. Tot la fel, vrem să cunoaștem problemele cu care se confruntă comunitățile unde trăiesc etnicii noștri, cu ce putem ajuta, cu ce putem interveni. Mai mult la aceste strategii pentru administrațiile locale, primăriile în care trăiesc etnicii noștri au încheiat șapte, contracte de colaborare, parteneriate cu primării din Ucraina. Deci eu zic că vă mulțumim. Da? În anul 2024, Uniunea Ucrainenilor din România a organizat summitul Congresului Mondial al Ucrainenilor din toată lumea. A fost Știu evenimentul, da. Cunoașteți evenimentul. Deci am crescut foarte mult pe plan intern, atât pe plan intern cât și pe plan internațional. Deci, practic, dumneavoastră scalați în mod permanent tot ce se întâmplă și poate avea efect și asta vă ajută foarte mult să transformați și să găsiți soluții spre o evoluție cumva în cadrul Uniunii, la nivel de Uniune. Sigur, deci trebuie să cunoaștem în permanență situația reală din teren. Din teritoriu. Iar soluțiile pe care le adoptăm, cred eu că sunt pe drumul cel bun. Noi tot timpul spunem că testul nostru de încredere al etnicilor se regăsește în alegerile care se desfășoară în România. Alegerile locale și alegerile parlamentare. Vreau să vă spun că am
La alegerile locale am obținut rezultate record. N-am mai avut până acum. Asta voiam să spun. Mi se pare că au fost rezultate. Incredibile rezultatele. Am avut aproximativ 50 de consilieri locali. Mai exact pot să vă spun 47 de consilieri locali și un primar. Deci am avut localități unde niciodată Uniunea Ucrainenilor din România n-a avut consilier. În alegerile parlamentare, tot la fel, am obținut rezultate record. Cu toate că într-o anumită zonă unde avem o așa zisă opoziție, focare, am obținut rezultat record. Unde nu de mult a fost schimbată conducerea, deci soluțiile adoptate de către conducere au fost cele bune. Pentru că probabil oamenii văd ce se întâmplă, sigur, văd că ele sunt reale și atunci reacționează vis-a-vis de asta. Cu siguranță. Dintre realizările dumneavoastră în cadrul Uniunii, care vă este așa cel mai de suflet, care v-a rămas în amintire? Pentru Uniune, cred că cea mai mare realizare a fost instituirea zilei de 9 noiembrie ca Ziua Națională a Limbii Ucrainene, prin legea 213 din 2018, la inițiativa domnului președinte Nicolae Miroslav Petrețchi. Mi s-a mai spus despre asta, deci cred că ea într-adevăr contează foarte mult. Ucrainenii din România meritau să aibă o asemenea zi. Noi ca și conducere, în primul rând, vrem să atragem cât mai mulți tineri în Uniunea Ucrainenilor din România, să-i coaptăm în toate acțiunile, evenimentele pe care le organizăm. Consider și cred că în sentimentul meu vor fi toți membrii Consiliului, că, practic, tinerii sunt, mai exact, noi suntem puntea de legătură dintre generații. Și, la un moment dat, tinerii vor trebui să preia atribuțiile noastre și vor trebui ca patrimoniul pe care l-am primit noi la rândul nostru, de la părinții noștri, mă refer la patrimoniul, limba, cultura, tradițiile, obiceiurile pe care le avem, la un moment dat vor trebui să le predea mai departe. Dar mai întâi să și le însușească ei. Da, să știți că și le însușesc, ne ajută în evenimentele noastre. Chiar pot să vă dau câteva exemple. Când am avut recensământul populației, tinerii noștri în localitățile unde trăiesc etnici ucraineni au fost cu autorecenzarea din casă în casă, au umblat, deci au făcut un lucru bun pentru etnicii noștri. O altă implicare a tinerilor când a început invazia pe scară largă a Rusiei în Ucraina, pe 24 februarie. Tragicul eveniment. Tinerii noștri s-au mobilizat. Vreau să vă spun că în toate punctele de trecere a frontierei de stat cu Ucraina am asigurat permanența, 24 de ore din 24 de ore. Deci aveți oameni din Uniune prezenți peste tot, care ajutau la traduceri, îndrumarea celor veniți din Ucraina. A fost tot la fel o perioadă foarte grea pentru noi, pentru Uniune. Toate sediile noastre au fost transformate în spații practic de locuit pentru a aduce cât mai mulți refugiați în sediile noastre. Mașinile noastre le-am pus la dispoziția refugiaților. Am deschis un cont de ajutor. Da. Pentru donații. Pentru donații, da. Mi-aduc aminte în acea zi nefericită, o zi neagră pentru istoria Ucrainei și pentru istoria întregului glob. Eram în ședință, dacă nu mă înșel, la Predeal. Bineînțeles, ședința de Consiliu n-a mai putut continua, nu mai știam ce să facem, cum să ne mobilizăm cât mai repede ca să venim în ajutor. Și vestea de nicăieri. Da, de nicăieri. Dimineața, când am intrat în ședință, am aflat
de acea veste. Ne-am mobilizat, încă o dată am dat dovadă de mobilizare maximă. A fost greu, dar am trecut. Am vorbit și cu doamna Horvat despre lucrurile astea și, într-adevăr, mi-a povestit niște lucruri groaznice. Așa este. Dacă ar fi să priviți așa, undeva în viitor, probabil peste vreo 10-15 ani, cam cum credeți că ar arăta Uniunea? Sau cum ar trebui să arate ea? Aveți niște perspective, niște priorități care credeți că ar trebui să le ia în considerare? Prioritățile principale este investiția în tineri. Deci ei sunt resursa principală, practic? Resursa principală, da. Către care vă îndreptați atenția. Da. Altfel nu poate fi. Dacă nu vom investi în tinerii noștri, tot acest patrimoniu pe care îl avem, patrimoniu cultural mă refer, îl vom pierde. Deci, tinerii sunt baza noastră. Dar ei simt aprecierea asta din partea dumneavoastră? O înțeleg? Da, să știți că au susținerea noastră, tinerii noștri au organizația lor proprie. Da, am văzut. Da, dar ne ajută și pe noi, așa cum am spus, la organizarea evenimentelor, acțiunilor. Există o simbioză. Există, da. Să știți că am ajuns la sfârșitul podcastului nostru. Mai am o singură întrebare pentru dumneavoastră, să terminăm așa într-o buclă lejeră pentru toată lumea. Și voiam să vă întreb, dumneavoastră, din perspectiva unui dobrogean autentic, care sunt tradițiile locale care vă leagă cel mai mult de locurile natale, de acasă? De locurile natale, cu siguranță. Sărbătorile de iarnă, perit vechi. Mi-aduc aminte cu drag de clipele când veneam la bunicii mei, cum se punea masa de Crăciun la noi de Crăciun. Pentru masa de ajun se pregătesc mâncăruri de post. Mâncăruri tradiționale specifice ucrainenilor. Vareniki, ce înseamnă colțunași, vestiții colțunași care se fac la noi din varză și cu cartofi, aceia de cu brânză nu sunt de post. Da, sarmalele de post, cuteaua, care este o fiertură de grâu cu nucă sau cu mac, îndulcită cu miere, da. Cred că deja dintre doamnele care ne urmăresc acum se gândesc, noi n-am mai făcut colțunași de mult, hai să facem niște colțunași. Oricum, pe masă trebuie să fie cel puțin 12 feluri de mâncare. Așa se zice, da. Am înțeles. Deci cumva iernile dobrogene și-au pus amprenta asupra acestei relații cu acasă. Da, la noi în familie păstrăm aceste tradiții chiar și acum. Până astăzi, da. După masa de ajun de Crăciun se colindă, se merge în vizită la neamuri, la cunoscuți, la prieteni, obiceiuri foarte frumoase. Și foarte sănătoase, cumva. Sănătoase, da. Pentru că dacă ne uităm cumva în tot ce înseamnă urban, în ziua de azi, lucrurile s-au diluat foarte mult și oamenii au cam început să se separe așa. De aceea trebuie să punem accent să păstrăm acele tradiții. Bine, eu fiind din Dobrogea, fiecare zonă în care trăiesc ucrainenii noștri are tradițiile, obiceiurile specific, da. Cu specific. Este foarte important să le păstrăm și în concluzie, deci facem parte din patrimoniul cultural al României. Fie că suntem ucraineni, ruși, lipoveni, sârbi sau de altă minoritate. Contribuim la patrimoniul accentul cultural. Pe valorile autentice, practic. Da. Vă mulțumesc foarte mult. Și eu vă mulțumesc. Că ați acceptat invitația și că ați împărtășit cu noi până la urmă poveștile astea.
încheiem aici podcastul nostru. Doamnelor și domnilor, vă mulțumim foarte mult că ne-ați urmărit cu atenție și ne revedem la următorul episod. Numele meu este George Grigorescu, sunt gazda dumneavoastră și ne revedem în curând. Toate cele bune!